Salut, dragi prieteni! La noi gata să terminat vacanța, am venit acasă și cât timp eram la vacanță, cadourile vineau. Tot ce am orderat, iarăși v-am spus că mai vine Puma, mai vine alte lucruri, niște ceasuri ne-am dat de ordine. Și vreau să fac un video scurt să vă arăt ce a venit. Zic de să deschid cu voi împreună. Și în câteva zile au venit tot, le-am îngrămadit și am zis că de să fac un video. Lisi, vine ca să un video, gift. De tată gift. Come on. Bye bye. Okay, give lui tata. Yeah. Give daddy. Come, sit. Now Lisa, give daddy. Come on. Oh, papa. Hello, happy. Hello. Hi guys. Hi. Not the daddy gift. Like Lisa and the gift. Okay, Gift? Open. Open gifts. Another side. Yes. Yeah. Do this. Yeah, open. Yeah. Wow. Oh. It's Tata's. Wow. Oh. Descătiem așa. Like this. Este wow. Este în garbage, da? Da. There's some more. Wow, what is this book? Wow, put it here. Boom. Magnet. Wow, ia și-a primit. Mama. Uitați la ceas, primul ceas. Mama. Brasleta neagră. Mami. Aici schimb culorile în el. Wait. Tata. Dă-l mai aproape Okay. la cameră de aici. Okay. Fine. Nou nouț. Primul ceas. Tata. Vedem primul? Stai să vedem. Yeah, tata. Wait. Look. Opa. Yeah, this is Tata's. Wow. Și așa spunea. Mhm. Wait. No. Wait. Hai că te ora 12. Wait. Look, tata. Diesel. Oh, dar e fain, bă, fraților, băi. Tata lucrează din greu, așa că tata scumpă. Da, mama. Oh, ce au și de Mama, mani. mai. Aici se numește Diesel, îmi place. Compania Diesel. Și îl punem înapoi. Primul ceas. Începe pentru colecție. Primul. Aici lăsăm aici. Ian, open another one. Open, mama. Don't get this. Do this. Așa. Tare, tragi. Ia. Wow! So nice! Walk. Smells so good! This is good. Good! Mama. Dacă aici cum arată. Tot are culori de albastru și cu albă înăuntru. Ia, arată. Și brasleta pe parsă la. Ia ca așa, vezi? Ia să punem pe mână. Aici tot Diesel se numește. This peak of what? Ia să vedem. Good. Mama, good. Aici tot fain asta e. Wow! Calisa. Wait. Stai, tata, să pui pe asta înapoi, frumos. Wow. Au și fain. Tata, pack. Pack. Pac. Break. Wow. Yeah. Let's go up it.
Wow! Good job! Mama, take it, take it. Ia uite, mă. Wow! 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 Oh, no! Data, thank you! Oh. Wow! Ah, so good! Ah, smell good! Good. Mama, mama! Mama, no. Garbage. Tata. Look, look. E n-arată așa că nu mai ușor. Aici are culori de multe înăuntru, dar el e negru. Dar e diferit de cel care am negru. Aici e diferit, tot în față. Ia în față arată și arată, vezi. Oada și de greu. Wow. Știi, noi așa luăm, când ceasul e greu, înseamnă că are calitate. Oada și de greu, văi, leu. Aici da, aici e ceas, băi. Nu vă spun prețul. Foarte scump. E peste $200, peste 300. Auzi ce de mare. Mama. Dorință. Na. E de Wait, tata, wait. Let's put it back. Back. One second. Așa. Dorința ce nu merge. Așa. Wow, ce fain. Bye. 3. Acum. Tata, look. De toate 6 ceasuri, așa că a 4-a. Do this. Dar ce face trezul? Give mama. Mama! Garbage! Mama! Give mama! Wow! Good! Smell good! Wow! Color! So nice! Colors. Stai pe la dânsa mea, Jean. Good! Thank you! Auzi, toate colorate, uitați, toate culorile joacă. Mama! Are toate culori, culoarea curcubeul, cum ar fi. Wow, da, aici da. Am că e blu cu purpur. Uitați, verde, albastru, roșu, în toate culorile bate. De azi înainte, mâna stângă și bărcat în sus. O să am o întrebare cu mâna stângă. Eu. Wow, câte ceasuri. Azi spun câte 4 pe mâna smerg. Ok, wait. Wait. Îmi place că are cutie lor foarte bune. Calitate de piele. 4. A 5. Opia. Rupe. Ia. Wait. No. Wait. Give mama. Mama. Garbage. Gotcha. Wow. So good. Wow. Boom. No. Mama. Ai, împart ăla. It's okay. E acolo jos. Oi. Ia, mergi pe la dâs al tău. Smell good. This Tata's. Tata. Deci să cercăm. No. Put it back. Aici e albastru înăuntru. Braseleta e silver un fel. Nu-i neagră, nici nu-i galben. Nu are silver.
Aici e alt fel de design, de facatura lui diferit. Dar și aici așa e frumos. Aici nu e rău care în eu, dar aici e ieftior. Nu vă spun, că n-ați avea credit. El arată așa bine, dar el e ieftin. Este antiscumpi. O, lăzărim. Vem cu tata. Ceasul vreți să facă, Nana? Sleep. Yeah, sleep. Oh. Yeah. Bye-bye. Good night. Night. 5. Cum pe așa? Oh, aici está. Dă să vedem, dă. Nu. Și aici trebuie așa, da? Na. Rupe. Oh. Că așa. Mama, dă-i mama. Give mama. Mama. Wow! This is cute! Wow! Give tata. Wow! Circle. Yeah, wash! Watch. This is watch. Aude să și de greu. Wow, aici e altfel de numere. Uite în trâns și culoare are. Mama, what up here? Okay, look. Aici merge. Wait. Yeah. Another one. A fost deschid el. Wow, oh, el așa întâi. Look. Ah, Și așa să... wow, dar și complicat. Ui, Leo, dar pe aici stai. Oh, el are hârtii. Wow, dar aici e mare, băi. Și nu e mare un pic aici. Se stânge. O răsmuc la mult. No. Nu. Ba, să las aici. Aici stai, ia, tata, lasă acolo. Yeah, give it. Thank you, wow. Și acum aici e ultimul ceas, oameni buni. E frumos, uite, aici e vechi și aici e nou. Aici nu are și o calitate nimică. Aici e frumos. Stai, wait. Așa. One second. Doiniță, Look. Doiniță, stai un pic. Yeah. Nu pun leacă la cameră. Uitați mai aproape. Ia și mai aproape. Uitați, vezi cum arată nu la unde, verde, albastru. E greu tare. E foarte greu și are multe culori în el, uite și de gros. E foarte bun, e calitate. Uite și de greu, e păi. No? Be nice? Open. Yeah! Wait, tata. La unde a fost asta? Acolo. 6 ceasuri. Ferrari iese. Wow, lui tata! Lisi. Smell good. Open, yeah. Și punem fărbașuri în baxul ăsta. Wow! Uitați. Ce fain. Puma. Yeah! Puma. For tata. Tata. Au un fel de material de parcă piele pe dos de ce știi. Foarte bun. Uite mușă miroase și. Mama, ia. Mama. Smell good.
Copii. Mama, this Wow, da, tatas, este și this de bun. tatas. Tatas, this are you. Din toate Tata, astea, ce cel mai tare să-i- îmi plac. Culoarea asta e frumoasă și materialul ceva bun, calitate. Na, pune-le, dă-le jos. Mama, what is this? Wait, one. Tatas, tatas. Wow! One second. Le desfac, cred, și eu trebuie să văd. Da? Bine, Lisa, look at me. Ia să vedem. Wow, asta e albastru. Wow, stai fișet. Nu-i dau mult. Nu-i dau mult, că nu dau ghiț. Stai un pic, așteaptă pe asta, ia uite. Ia, blue. Taman și-am vrut eu pentru sala de sport. Fără mâinici. Puma. Hai, da, ce Puma. Puma! Puma! Yeah. Smell good. Good. Ah. Asta. This. Asta. This is mine? Yeah. Ah, smell good. M-a săturat din smell-ul. Nu mai vreau de-am. Look. Look. This tatas. Wow, da, asta e, uite, și parcă e de aur. Wow, puma. Tatas. Puma. Miau. Puma. Look, look. Look. Miau. Ai și tu, e tot i-am luat, are ceva haine de puma. Mommy. Să îmblăm toți în puma. Fain, da? Hey. Tata, what api? Tata, what api? Wait, tata are guna, ia. Yeah, open. Asta, this. Open, yeah. Wow, good job. Why? Puma. Ah, puma. Mama, Mama, what api? Wow, asta tot e fain. Api. Merge pe baloni verde, negri. Da, e tot și moale material. Tata, api. Open. Whoa, it's mine. No, this is Mama. Mama. O să cheau lui mama, nu-și dați lui mama. This Tata. Ia, tata. Îi cumpărăm și lui mama de gram. Wow. Albastră și cu un fel de nișnu alb. Wow! Șuriu, fă. Why nice? Îmi place puma asta, e galbenă aici. Hai, vină încoace. Wait. Tata, what is? Da, eu ceva că îi duc. Mama. Go see. Mama took you. Go see. Na, dă-le jos aici. Ok, gata, deja ai arătat? Da, le-am Ok. Mama. Na, bun. Moșnical. Ciao, Mama. Wow, puma! Go. Puma, open puma! Wow! This so nice! Puma BMW. Uitați, scrie BMW. Și puma, wait. Auzi și joacă în culori. Mama. Wow! Mai rar așa ceva. Moru Sport. Mama, this. Sport. Băi, Mama. dar pe astea niște calțaminte, astea, da. Astea le am chiar pe viață. Momo. It's my puma. My puma. Be nice, puma. My papa. Nice, pupa, o zis. My. Ah, puma, ham. Huh? Yeah, bea puma. Mama. This. Le punem înapoi. Mama. Oh, Mama. One second. na dele. Mine. Wow, tata a cumpărat în magazin. Puma! Wow! Gato. Give me one, please. Okay.
Da, și One for Missy, one for Tati. Da, asta și parcă de cele care pentru fotbal. Da, Ia-mi dă-le jos cu cutie, că să vede. What? This Tata's. Tata, wow! ia uite ce au. Wow. Wow, asta de jucat fotbal am luat. Da, așa de ușoare. Wow, n-am văzut decât aici. Oh, poți să pui un fel de bunghi, pui la jos. Să poți să-i pui. Sunt fir și bine merge. Pe iarbă, nu uite. Ce zici, se pot? Asta pot? Mai târziu, da. Da. Wow, dar da, așa de ușor. Au, poți să pui jos. Dacă nu le scoți. Mama, mami, Da. mami, noi? Tata, Wow, dar și de ușor n-am văzut așa. Tata, Noi, bye bye. this is mama. No, this are you. This are me. Good job. Ok, put it back. Mama, hit it back. Hai, back. Mama, Dă-le jos. mama. Dă-le jos. Yeah. Uuu, dar și aici, câte am cumpărat? Păi, leu. Câte am luat? 1, 2, 3, 4, 5. Tata! Și în garaj am una roșie de 10 ani, 7 astea noi, 7 negri și albi. În garaj am 4 perechi, 5, 6, 7, 8, 9 perechi. Wow! Dar și cred am luat tot așa, nu? Asta e Mercedes, ăia e BMW. Nu, dar și ele nu sunt negri. Yeah. Și două negri. Diferite, cu sani diferite. Da, tot așa. Mi se pare diferit în material, da? Yeah. Tata! Un fel de verde aici are, Mama, this is tot mine. negri. Yeah. Dar aici aveam un Mercedes, uitați, Mercedes. AMG. Care are Mercedes cumpărați de la mine. Vă le vând de 2 ori prețul mai scump, vă-l dau. Dar și stres, până au venit aici, le-am așteptat. Eu bani și pe stres. Uitați. Au joacă culoare așa. Mama, why? Ia. Ah. Na, pune. Put it back. Thank you. Tata! Tata! Mama. One second, mama la. Wow, uitați așa am luat eu. Tac tu una, nu. Ei, faci dacă nu vreau. Ia, uitați așa am luat eu. Albă, băi! Albe și cu galbe. This Tata's hat. Tata Moasă? said this. Merge cu șururile alea. Galbe. Știi ce am luat eu? Am și calțaminte. Eu aici. De-ar fi sănătate. A, uitați. Listen, put this garbage here. This garbage here. Mama, no, what? Wow, good. Veniți. Yeah. Nu, asta cred că mi-o dai mie. Tu ai albă. Da? A? Eu. Asta e a mie. A, uitați, albă, oameni buni. Pune-o pe boxul meu. Intră de box. Și asta e tot? Și-mi place care aici. Râzând. Wow, da și bine merge. Pune și asta. Chiar am zis așa, anul ăsta chiar ne fac cumpărături, că n-am făcut de o viață. Chiar ați ne fac. Cum ne-am făcut, am oprit, dar chiar am trebuit să ne investim un pic. Puma asta merge și pe un oraș, te duci, nu m-a lăsat. E material bun, e moale. Au și albastru. Eu am haine albastre. Am. E doiniț. Ceva bun. Wow. Fain, da? Am așa ceva, dar e fără mâini. Da.
Ultima, da? Ultima, oameni buni. Eu am aici pe o viață întreagă. M-a schimbat. Albă, cu albastru, cu roșu. La cât lucrezi, merită să-ți mai iei. Da, chiar muncesc mult. Eu mulțumesc, Doiniță. De-am ceasurile punem noi undeva. Da, deja pe prima poliță. Punem ca la colecții. După haine o să fie. După Da, da, haine. după cum hainele așa să ne cumpăr. Fain, n-am și zice. Ce să faci? Omul care muncește merită să cumpere. Oricine, numai eu. Acei care nu muncesc nu merită să aibă. Asta e adevărul. Muncim, dar nu cumpărăm toată ziua, ca să înțelegeți. Nu, de când? De 10 ani de când sunt remunerată. Da, mai mult, gândești că ceasul ăsta l-am luat foarte ieftin aici. Da, dar ce? Cât? E 20? 20. 22 de dolari. Vreo $20 să costă. Are 4 ani. Așa, uite, merge. Și nu mă plâng, ori să mă ascund. Azi nici nu știi că e așa de ieftin. Dar este ceva serios aici. Aici e ceva bun. Uitați-vă. De care vrei. Nu știu cum să le pui. Pe asta. Da, da. Da, ne-am luat și ne place, într-un fel. Și aici îmi place tare. Aici îmi pare că le bat pe toate. Toate lucesc, arată bine, în felul lor. Și e ca așa, de azi înainte de o iniță, de-am încep să ne iau ceasurile astea. Le-am cumpărat să le port, nu să le țin la păstrat. Ce te îmbraci și după aia mergi ceasul. Ne mai schimbăm un pic trup, am fost azi la sală și am ridicat la fieră. Nu vedeți, de-am lăs barbă, ne-am schimbat stilul. Te-am frezat. Doi n-am frezat, m-am luat la 0. La mine imediat crește, în fiecare o săptămână jumătate, 2 trebuie să mă duc la frezat. Și am zis că i-am mai eu la 0 când nu mă duc nicăieri, la lucru și acasă. Cred că așa mai bine. Am și cald. Și ne ducem la sala de sport în toată ziua când am posibil. Că e bine, e una că e sănătos pentru trup, a doilea arăți și mai bine dacă îți pui stăruință. Și asta e. De-am stat la curent și așteptat să vedeți cadouri Doinița vine grabă. Să nu-ți spun și fel. E secret. Așa că eu știu ce-ați cumpăr. Data de 18 ziua e. Vedem. Încă o săptămână? Da. Azi vedem, azi facem video până la data de 18 sau în ziua aceea, sau după. Depinde. Pot să-l fac în ziua aceea, dar îl postez a 2 zi, a 3. Așa că ceva special și pentru tine, așa. Mai special, ei. La mine m-am concentrat la Puma și la ceasuri, atât. La tine ceva. Nu m-a întrebat, că nu vreau să spun. Și las-mă ghid și surpriză. Și cam asta, dragi prieteni. Noapte bună la toți. Uite, jumătate de ceas am arătat. Am avut mult cadouri. Da. Și ne vedem data viitoare. Nu fiți invidioși, că aici am depus foarte multă muncă și depun. Aseară am stat la ora 10 în casă și la ora 12 am ieșit 2 ceasuri acasă am fost. Și iarăși am lucrat de noapte, am venit acum seara. Și acum la altă seară o oră am dormit. Nu mă plâng că muncesc pentru mine și pentru familia mea. Ce să faci? Dar mi cumpăr și eu. Am zis că, băi, dă să mi cumpăr și eu, băi. Că nu de asta că alți cumpăr și eu nu. Că nu prea am văzut la nimeni să cumpăr așa cum 5 ceasuri odată. Dar am zis că de ceva să mai fac o schimbare. Banul se duce, dar știi cum. E bine și să avem grijă de noi fiecare.
Și am cumpărat, eu nu cumpăr toată ziua, n-ați mai vedeți, fac video și îmi cumpăr tot. Dacă ne-o ținem noi numai pe cumpărat și pe cheltuit, atunci nu ne mai ținem buzunarul. Peste 10 ani deja. Da, de-am ne vedem peste 10, 15, 20 de ani. De-am când să ajung la 60 de ani, să ne cumpăr alt ceas. Da. De fapt, nu întâi, dar cât e? 12. Ia. Scurt la început de an. Și noi tare suntem ocupați. Aici care au business. Aici în America, primul. Aici în America, da. Eu nu știu, poate și alții așa se ocupați, dar noi, tracheștii care conducem troc, suntem ocupați, facem taxa. Trebuie să numărăm cât am făcut anul ăsta, cât trebuie întors, toate cheltuielile. De aici și lucrez și că vin seara acasă, iar să încep să fac socoată, am toate reciturile. Nu-i ușor. De-aia nici nu prea fac video, nu prea să mă vedeți pe mine. Mintea mă trag. Da, renoirea la tracuri, documentele, insurența, multe ne-au venit pe poștă, nu le dovedesc pe toate. Și eu singur trebuie să le fac. Trebuie să sun, trebuie să calculez totul, să ajungă. De aici trebuie să lucrez, nu trebuie să mă opresc, că foarte mulți bani eu trebuie să întorc. Și de la început de an, întotdeauna suntem ocupați. E complicat. Dar asta e business. Asta e. N-avem ce face. Azi ne-am trimis, noi știi că trachești fac o dată în 3 luni, fac taxa. Da. Și am trimis iar niște sume puternici la stat. Așa e legea, trebuie să-i dăm și lor. Aici în America așa e. Trebuie să mănânci și ei de la noi, nu numai noi de la dânși. Dar cei de la dânși nu mâncăm nimic, ei numai eu. Da, eu pisică. Am fi un stat mafios, ca să înțelegi. E mafie legală. Îți spune, îți vine scrisoare și îți zici că îți închide business, dacă nu plătești, imediat plătești. Mai mult nu-ți trebuie a doua oară să-ți vii sau să vii acasă. Iau o mare putere peste oameni, așa că fac ce vreau. Și noi suntem datori să fim cinstiți cu dânsi și să plătim ce suntem datori. Asta e. Aici tot e cu plată, tot. Da, e foarte corect. Tot mișcare e cu plată. Ai ieșit din o gradă cu plată, trebuie diesel, trebuie gaz, benzină. Vrei treacă aici, tot și vezi, tot e cu plată, hainele, tot tremăsul acasă, costă bani. Mai făcut o cumpărături pe un oraș, mâncare, tot. 100% finanțele aici avem nevoie. Nu sunt finanțe, atunci ne întâlnim sub un pod undeva. Dar trebuie să stărim fiecare, să întreținem familia și să facem. Asta e. Care nu știți, v-am spus un pic ca să știți despre vorba aici la America. Cheltuiala e mare, dar ne bucurăm. Așa cum este. Avem și întreținem familia, avem și avem mâncare, pâine pe masă, apă, îmbrăcăminte, încălțăminte, mașini, așa că este toate. Cu ajutorul Dumnezeu, cu puterea noastră nu facem nimic. Mă, dar și bine stă asta, da? Mai tare îmi place astea. Azi, prima dată am îmbrăcat-o, chiar înainte de a face video am îmbrăcat-o. Eu văd că multe ne-au venit la mine haine, dar nu le-am îmbrăcat pe toate. Și acum am îmbrăcat și mă, băi, dar stă fain, băi. Da, super. Cam atâta, da? Mai ai ceva de spus? Nu, deja aștept 18. Donița așteaptă data de 18 să vii. Să vadă ce să-i cumpăr, ce ai cumpărat. Nu-i spun că i-am cumpărat sau îl cumpăr, că acuși asemblu toată casa să caute cadourile. Tu le încui în trăciop. Eu le iau cu mine, dacă am mai cumpărat ceva, eu le iau în mașina mea, le pun și încui, că mașina merge cu mine la lucru. Așa că n-are acces până data de 18, eu nu pot să vadă ce am cumpărat. Sau dacă a cumpărat sau nu a cumpărat, el nu știe nimic. Poate vorbesc așa, păi n-a cumpărat nimic. Un buchet de flori. În tot anul îi spun, vrei ceva să cumpăr? Nu, un buchet de flori ne tu. Ai, băi, ceva să facem, să cumpărăm. Păi, florile au ai lor, dar știi cum, un cadou, ceva, de amintire. Nu e nimic, nu e mult, cât azi 12? Săptămână acolo și facem alt video. Să o noapte bună la toți, ne vedem data viitoare.